Dezastru. L-au băgat Trump pe marele președinte Zelensky, erou, efectiv, erou planetar Zelensky, l-a băgat în birou oval, iar ăla s-a folosit de pretextul că vor să semneze nu știu ce târg, ceva de exploatare mineralelor, și de față cu toată planeta, de față cu acolo fizic și cu vicepreședintele Americii J.D. Vance, cu toate televiziunile, cu toată țara, toată Europa și cu siguranță și în restul planetei care se uitau live, s-a apucat să le dea peste ochi lui Trump și lui J.D. Vance, să se ia la ceartă cu ei, în condițiile în care Ucraina este în proporție de 80% dependentă de ajutorul militar american, care practic e singurul care contează în NATO. Și s-a dus acolo Zelensky, a stricat tot, a dat foc la orice, a distrus orice diplomație NATO, orice diplomație europeană, practic, în momentul ăsta. Și acum probabil s-a dus acasă foarte fericit. Felicitări, Zelensky. Bravo, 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 bravo!